Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi. Dumnezeu este mereu cu un pas înainte. Partea a doua. Scut și pavăză este credincioșia lui. Psalmul 91, versetul 4. La o sărbătoare câmpenească, un participant i-a oferit lui Mavis Gustafson Pickford o Biblie gratuită. Ea a pus-o în poșetă și a lăsat-o acolo. Mai târziu, în timp ce se plimba, a apărut o mașină, iar șoferul a îndreptat spre ea un pistol, spunându-i să urce. Ea scrie: am făcut așa cum mi s-a spus. Apoi șoferul a tras pe dreapta și a început să mă lovească cu toată forța. M-am zbătut și în cele din urmă m-a împins afară din mașină. Înainte ca picioarele mele să atingă pământul, am auzit un foc de armă și am simțit o durere ascuțită în coaste. M-am prăbușit, după care a apărut bărbatul acela, mi-a luat pormoneul, mi-a pus poșeta pe cap și a tras în ea. Am simțit un impact înfiorător. Încă în stare conștientă, am auzit mașina plecând și eu m-am târât până la cea mai apropiată casă. Femeia a sunat după ajutor și în timp ce eram dusă la spital, poliția a prins șoferul acela nebun și drogat care mă atacase. Înainte de operația prin care urmau să-mi extragă glonțul dintre coaste, a venit să mă vadă sora mea. Știi ce ți-a salvat viața? M-a întrebat ea. Și mi-a dat Biblia pe care o aveam în poșetă. Înăuntru era înțepenit un glonț cu vârful oprit exact la Psalmul 37, versetele 14 și 15. Cei răi trag sabia ca să junghie pe cei cu inima neprihănită, dar sabia lor intră în însăși inima lor și li se sfărâmă arcurile. Am încheiat citatul. Iată încă un exemplu al faptului că Dumnezeu este mereu cu un pas înainte. Citez din Psalmul 91, versetele 3, 4, 11 și 14. El te scapă de lațul vânătorului, de ciumă și de pustiirile ei. El te va acoperi cu penele lui și te va ascunde sub aripile lui, căci scut și pavăză este credincioșia lui. El va porunci îngerilor săi să te păzească în toate căile tale. Fiindcă mă iubește, zice Domnul, de aceea îl voi izbăvi, îl voi ocroti, căci cunoaște numele meu.